Malleus Maleficarum. În 1945 vede lumina tiparului Malleus Maleficarum, Ciocanul vrăjitoarelor, un tratat de luptă împotriva demonilor care devine un instrument de lucru al inchizitorilor. La începuturi, vrăjitoria apare ca o continuare a religiilor păgâne, în care credincioșii considerau că pot comunica cu forțele naturii prin practicarea magiei. Apoi, pe măsură ce creștinismul se extinde, vrăjitorul este văzut ca un discipol al diavolului și devine persecutat de Biserica Catolică. Potrivit tradiției, vrăjitorul este acela care poate obține diverse beneficii prin intermediul unor mijloace magice. În rândul populațiilor rurale, vrăjitorul este un personaj temut și respectat deopotrivă. Începând cu secolul al X-lea, Biserica Catolică identifică vrăjitorul ca fiind un personaj eretic, slujitor al diavolului, motiv pentru care este supus pedepselor și persecuțiilor. În anul 1270 apare Tratatul Oficiului Inchiziției, care prevede aplicarea de pedepse adepților diavolului. În 1535, în fața Tribunalului Inchiziției, are loc procesul a 63 de persoane, bărbați și femei, acuzați de erezie. Aceștia, torturați fiind, mărturisesc faptul că se închină diavolului și iau parte la sabaturi. În 1484, Papa Inocențiu al VIII-lea promulgă o bulă, Summis Desiderantes, prin care condamnă vrăjitoria. În acest context este publicat manualul Malleus Maleficarum, opera a doi închizitori dominicani. Autorii tratatului atribuie vrăjitoria în mod deosebit femeilor, aducând în prim plan sentimentul de neîncredere a bisericii față de femeie, care este văzută ca o eternă seducătoare. În manual sunt vehiculate idei precum existența unui pact între vrăjitoare și diavol, împreunarea acestora cu ființe supranaturale numite incubuși, existența unor semne fizice pe corpul vrăjitoarelor care dovedeau legătura cu diavolul. Tratatul prevede torturarea persoanelor acuzate de vrăjitorie cu scopul de a recunoaște practicile demonice. Pentru ca o mărturisire făcută în timpul torturii să rămână valabilă, trebuia făcută și mai târziu, în mod deliberat. În urma procesului, vrăjitoarele erau înnecate, arse pe rug sau spânzurate. În secolul al XVII-lea, într-o comunitate restrânsă de pe coasta de est a Statelor Unite, mai exact în satul Salem, au fost condamnate la moarte 20 de persoane acuzate de vrăjitorie. Acuzațiile au pornit de la un eveniment petrecut în anul 1692, când mai multe fetițe cu vârste cuprinse între 9 și 16 ani au fost cuprinse de o boală misterioasă, având ca manifestări convulsii, sufocări, surzenie, incapacitatea de a vorbi. Copiii au mărturisit ulterior că au fost posedați de diavol, denunțându-le la început pe cele care l-au invocat: Tituba, o sclavă metisă, și două femei în vârstă, având o reputație îndoielnică, Sarah Good și Sarah Osborne. Ulterior, au urmat alte denunțuri, ajungându-se la executarea a 20 de bărbați și femei.